Iisuse, băutura cea nesecată, Iisuse, îmbrăcămintea săracilor, Iisuse, folositorul pădurilor, Iisuse, apărătorul celor lipsiți, Iisuse, ajutătorul celor osteniți, Iisuse, îndreptătorul celor străini, Iisuse, cârmațul celor ce călătoresc pe mare, Iisuse, liniștea celor învăluiți, Iisuse, Dumnezeule, ridică-mă pe mine cel căzut, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Cântare cu totul de umilință aduc ție, nevrednicul, și strig ție ca și cananeanca, Iisuse, miluiește-mă, că nu am fică ci drum, care cumplit este stăpânit de diavolul, cu patim și curgie fiind aprins. Deci dăm tămăduire și mie celui ce scând. Aliluia! Aliluia! Luminătorul cel primitor de lumină, al celor dintr-un tunericul necunoștinței, Pavel, care mai înainte te prigonea pe tine, socotind puterea glasului celui de la Dumnezeu înțelepțitor, și-a limpezit pornirea cerea sufletului, așa și mie luminează luminile cele întunecate ale sufletului, ale celui ce grăiesc ție. Iisuse, Împăratul meu cel prea tare, Iisuse, Dumnezeul meu cel prea puternic, Iisuse, Domnul meu cel fără de moarte, Iisuse, Ziditorul meu cel prea slăvit, Iisuse, Îndreptătorul meu cel prea bun, Iisuse, Păstorul meu cel prea îndurat, Iisuse, Stăpânul meu cel prea milostiv, Iisuse, Mântuitorul meu cel prea milosârd, Iisuse, luminează-mi mintea cea întunecată cu patimile. Iisuse, tămăduiește-mi trupul cel rănit cu păcatele. Iisuse, curățește mintea de gândurile cele deșarte. Iisuse, păzește-mi inima de poftele cele viclene. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Dăduiește-mi har dezlegătorile al tuturor datorilor, Iisuse, și mă primește pe mine, cel ce mă pocăiesc, precum ai primit pe Petru, care s-a lepădat de tine și mă cheamă pe mine trândavul, precum de demult pe Pavel, care te prigonea și m-a auzit pe mine, cel ce-ți cânt ție, aliluia! Aliluia! Slăvind învierea ta, te lăudăm toți și credem cu Toma că Domn și Dumnezeu ești, cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și iarăși vei veni să judeci vii și morții. Atunci încredincește-mă șederii de-a dreapta și pe mine, cel ce strig. Iisuse, Împăratul cel mai înainte de veci, mântuiește-mă! Iisuse, floarea cea cu burt miros, bine-nmirezmează-mă! Iisuse, căldura cea iubită, încălzește-mă! Iisuse, acoperământul cel mai înainte de veci, acoperă-mă! Iisuse, veșmântul cel luminat, înfrumusețează-mă! Iisuse, mărgăritarul cel cinstit, luminează-mă! Iisuse, piatra cea scumpă, strălucește peste mine! Iisuse, soarele dreptății, luminează-mă!
Iisuse, lumina cea sfântă, strălucește mie. Iisuse, de durerile cele sufletești și trupești, izbăvește-mă. Iisuse, scoate-mă din una potrivnicului. Iisuse, păzește-mă de focul cel nestins și de celelalte chinuri veșnice. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. O prea dulce și întru tot îndurate, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciunea noastră, precum ai primit cei doi banii văduvei, și păzește moștenirea ta de vrăjmașii cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, de toate necazurile și rănile cele aducătoare de moarte, și din chinurile cele viitoare, scoate-ne pe toți. Are cântăm ție, aleluia! Aleluia! Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciunea noastră, precum ai primit cei doi banii văduvei, și păzește moștenirea ta de vrăjmași și cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, de toate necasurile și rănile cele aducătoare de moarte, și din chinurile cele viitoare, scoate-ne pe toți care cântăm ție. Aleluia! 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 O prea dulce și întru tot îndurate, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciunea noastră, precum ai primit cei doi banii văduvei, și păzește moștenirea ta de vrăjmașii cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputințe și de foamete, de toate necazurile și rănile cele aducătoare de moarte, și din chinurile cele viitoare, scoate-ne pe toți care cântăm ție. Aleluia! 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 Făcătorul îngerilor și Doamne al puterilor, deschide mie nepriceputului mintea și limba spre lauda preafăratului tău nume, precum ai deschis auzul și limba celui surd și gângav de demult, ca să grăiesc și eu acestea. Iisuse prea minunate, mirarea îngerilor, Iisuse prea puternice, izbăvirea strămoșilor, Iisuse prea dulce, slava patriarhilor, Iisuse prea slăvite, tăria împăraților, Iisuse prea iubite, plinirea prorocilor, Iisuse prea minunate, întărirea mucenicilor, Iisuse prea line, bucuria călugărilor, Iisuse prea milostive, dulceața preoților, Iisuse prea îndurate, înfrânarea pusnicilor, Iisuse prea dulce, bucuria prea cuvioșilor, Iisuse prea curate, mintea cea întreagă a celor curați cu fecioria, Iisuse cel mai înainte de veci, mântuirea păcătoșilor, Iisuse Fiului Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse Fiului Dumnezeu, miluiește-mă! Doamne, miluiește-mă! Doamne,
Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai plâns pentru Lazar și lacrimi de întristare și milostivire ai vărsat pentru el, primește lacrimile mele, cu pătimirile tale vindecă patimile mele, cu rănile tale tămăduiește rănile mele, cu sângele tău curățește sângele meu și amestecă în trupul meu mireasma trupului tău de viață făcător. Firea cu care vrăjmașii te-au adăpat să îndulcească amărăciunea cu care potrivnicul m-a adăpat. Trupul tău întins pe cruce să întindă către tine mintea mea trasă în jos de diavol. Capul tău pe care l-ai plecat pe cruce să înalțe capul meu pălmui de potrivnici. Preasfintele tale mâini pironite de cei fără de lege pe cruce să mă tragă spre tine din prăpastia pierzării precum a făgăduit preasfânta ta gură. Fața ta batjocorită cu pălmuiri și scuipări să umple de strălucire fața mea întinată în fără de lege. Duhul tău pe care l-ai încredințat Tatălui când erai pe cruce să mă povățuiască spre tine prin harul tău. Nu am inimă plină de durere să te caut, nu am pocăința nici umilința care întorc pe fi la moștenirea lui. Nu am lacrimi înghietoare, stăpâne, s-a întunecat mintea mea cu cele lumești și nu poate să caute spre tine cu durere. S-a răcit inima mea de atâtea ispite și nu poate să înferbinte cu lacrimile dragostei pentru tine. Și tu, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeule, vistierul bunătăților, dăruiește-mi pocăință neștribită și inimă îndurerată, să pornesc cu tot sufletul în căutarea ta, căci fără de tine mă voi înstrăina de tot bine. Dă-mi așadar, bunule, harul tău, Tatăl care te-a născut din sânurile sale fără de ani și mai înainte de vești, să înnoiască în mine închipuirea icoanei tale. Te-am părăsit, Doamne, să nu mă părăsești, te-am ieșit de la tine, ieși în căutarea mea. Du-mă la pășunea ta duhovnicească, număr între oile turmei tale prealese. Hrănește-mă împreună cu ele din verdeața dumnezeieștilor tale taine, căci inima lor curată este sălașul tău și se vede în ea strălucirea descoperirilor tale. Strălucirea ta este mânghierea și odihna celor ce s-au ostenit pentru tine în necazuri și în toate felurile de chin. Acestei străluciri ne învrednicește și pe noi nevrednicii, cu harul și cu tău și cu iubirea ta de oameni în vecii vecilor. Amin. Apărătorul cel mai mare și Doamne, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, închinător, ctitor și binefăcător acestui sfânt local. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! În care rugăm ca să se păzească sfânt locașul acesta, țara aceasta, orașul acesta și toate mănăstirile, orașele și satele de boală, de foame, de cutremur, de potop,
de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi. Și pentru ca milostiv, blând și lesne iertător să ne fie nou bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru, să depărteze și să împrăștie toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostive, Stăpâne, milostiv fii nouă față de păcatele noastre și ne mântuiește pe noi. Pe milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune, binecuvintează. Cel ce este binecuvântat, Hristos adevăratul, Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Întărește, Dumnezeule, sfântă și dreaptă credința drept măritorilor creștini și sfântă biserica ta o păzește în veacul veacului. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi. Ceea ce ești mai cinstită decât hieruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără strigăciune pe Dumnezeu cuvântul l-ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Prea cuvioase Părinte, binecuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos adevăratul, Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților și întru tot lăudaților apostoli și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Puterile îngerești la mormântul tău și străjerii au amorțit, și sta Maria la mormânt căutând prea curat trupul tău, prădată iadul nefiind. Întâmpinat ai pe picioara, dăruind viață cel ce ai înviat din morți, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce pe cea binecuvântată ai numit-o mamă a ta, venit ai la patimă prin hotărâre de bunăvoie, strălucit ai pe cruce, rând să cauți pe Adam, dăind îngerilor, bucurați-vă împreună cu mine, că s-a aflat dracma cea pierdută, cel ce pe toate cu înțelepciune ne rânduit, Dumnezeul nostru, slavă ție! Să ne iertă și să ne binecuvânteze pe toți. Binecuvintează, Părinte! Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru statornicia sfintelor lui Dumnezeu biserici, și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Pentru Sfânta Catedrală aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă în ea, Domnului să ne rugăm. Arhiepiscopul Sibiului și Mitropolitul Ardealului, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Pentru sfânlocașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Pentru buna întocmirea văzducului, pentru belșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe apă și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru a lor izbăvire, Domnului să ne rugăm. Ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului, pentru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român, și cu bună sporire să fie aduse la bun sfârșit, cu harul și cu lucrarea Preasfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău. Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Pe noi rușine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
să ne rugăm. Stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Și a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea
înțelepciune drept. Sfânta cântare și ne cercetează într-o bunătatea ta. Iată-ne nouă toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Sfințește sufletele și trupurile noastre și le dă să slujim ție într-o cuvioșie în toate zilele vieții noastre. Pentru rugăciune prea Sfintei Născătoare de Dumnezeu și al tuturor Sfinților care din veac au bineplăcut ție. Că Sfânt ești Dumnezeul nostru și ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Acum și pururea. Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Doamne,
și Duhului Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Către Tine, Doamne, am strigat, Dumnezeul meu, nu mă trece cu vederea. Înțelepciune! În Epistola către Romani a Sfântului Apostol Pavel citire. Să luăm aminte! Fraților! Datori suntem noi cei tari să purtăm slăbiciunile celor neputincioși și să nu căutăm plăcerea noastră, și fiecare dintre noi să caute să placă aproape lui său la ce este bine spre zidire, că și Hristos n-a căutat la plăcerea sa, ci precum este scris, ocările celor ce te ocărăsc pe tine au căzut asupra mea, căci toate câte s-au scris mai înainte, s-au scris spre învățătura noastră, ca prin răbdarea și mângâierea care vin din Scripturi, să avem nădejde. Iar Dumnezeul răbdării și al mângâierii să vă dea vouă a gândi la fel unii pentru alții, după Iisus Hristos, pentru ca toți la oaltă și cu o singură gură să slăviți pe Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru, Iisus Hristos. Drept aceea, primiți-vă unii pe alții, precum și Hristos v-a primit pe voi, spre slava lui Dumnezeu. Binevestitorul Sfântului Apostol și Evanghelist Matei. Dumnezeu, pentru rugăciunile Sfântului, slăvitului, tutor laudatului Apostol și Evanghelist Matei, să-ți dea ție celui ce binevestești, cuvânt cu putere multă spre plinirea Evangheliei iubitului său Fiu, Domnul nostru, Hristos. Fie mie după cuvântul tău, Părinte, înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie, cea de la Matei citit. Trecea Iisus, doi orbi se țineau după El, strigând și zicând, miluiește-ne pe noi, fiule a lui David. Iar după ce a intrat în casă, au venit la El orbii și Iisus i-a întrebat, credeți că pot să fac eu aceasta? Sau lui, da, Doamne. Atunci s-a atins de ochii lor zicând, după credința voastră, fie vouă, și s-au deschis ochii lor. Iar Iisus le-a poruncit cu asprime zicând, vedeți, nimeni să nu știe. Dar ei ieșind,
l-au vestit în tot ținutul acela. Și plecând ei în Daia, au adus la el un om mut, având demon, și fiind scos demonul, mutul a grăit, iar mulțimile se minunau zicând, niciodată nu s-a văzut așa ceva în Israel. Dar farisei ziceau, cu Domnul demonilor scoate pe demoni. Și Iisus răbătea toate cetățile și satele, învățând în sinagogile lor, propovăduind Evanghelia împărăției și vindecând toată boala și toată neputința în popor. Pace ție, Sfințite, binevestitorule! Să zicem, Doamne, miluiește! Doamne, Atotstăpânitorule, Dumnezeul părinților noștri, rugămune ție, auzi-ne și ne miluiește! Că ne rugăm pentru un alt preasfințitul părintele nostru Laurențiu, arhiepiscopul Sibiului și mitropolitul Ardealului, pentru sănătatea și mântuirea lui. Pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoarea de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Noștri românac, preoți, erodiacon, diacon, monac și monachii, și pentru toți și întru Hristos, frații noștri. Acestui sfânt locaș și pentru toți și mai înainte adormiți, părinți și frații ai noștri, drept slăvitori creștini, care odihnesc aici și pretutindeni. Pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, închinător, ctitor și binefăcător acestui sfânt locaș. Thank you.
toți ziditorii și lucrătorii care se ostenesc cu înălțarea acesteia pentru sănătatea, mântuirea și ajutorul lor. Fac bine, sfântă și întru tot cinstită catedrala aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei ce cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la tine mare și bogată milă. Niște robi netrebnici, cu frică și cu cutremur, mulțumind milostivirii tale, Mântuitorule și Stăpânul nostru, Doamne, pentru binefacerile tale, pe care cu îmbelșugare le-ai revărsat asupra tuturor robilor tăi. Cădem înaintea ta și ca unui Dumnezeu îți aducem doxologie și cu umilință strigăm. Izbăvește din toate nevoile pe robii tăi și ca un milostiv, totdeauna împlinește dorințele noastre ale tuturor. Cu din adinsul ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doctorul sufletelor și al trupurilor, cu umilință și cu zdrobire de inimă cădem înaintea ta și, suspinând, strigăm ție, vindecă durerea, tămăduiește patimile sufletelor și ale trupurilor, robilor tăi, frații noștri care sunt bolnavi, în spitale și în orice fel de suferință, și ca un bun iartă-le lor tot păcatul, cel de voie și cel fără de voie, și ridică-i din patul durerii, cel ce nu voiești moartea celui păcătos, ci să se întoarcă și să fie viu. Îndură-te și miluiește pe robii tăi, frații noștri bolnavi, contenește-le boala, ușurează-le suferința și toată neputința, încetează-le răceala, potolește-le fierbințeala, atinde mâna ta cea tare și ridică din patul durerii, precum oarecând pe fica lui Iair, și arată sănătoși. Ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Am greșit și fără de lege am făcut și pentru aceasta mânia ta cea dreaptă ne-a ajuns pe noi, Doamne, Dumnezeul nostru. Și umbra morții ne-a împresurat și de porțile iadului ne-am apropiat. Deci către tine, Dumnezeul nostru, cu milință strigăm noi, cei îndurerați. Fie-ți milă de poporul tău și nu-l pierde de tot. Doamne, Cel ce stăpânești moartea și viața, nu da morții pe robii tăi, ci oprește de la noi mânia și urgia ta. Pentru că pierd ca fumul zilele noastre, răniți suntem ca iarba sau scateria noastră și pierim de tot din pricina păcatelor noastre. Fie-ți milă de robii tăi, într-o pocăință cu lacrimi ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor.
felul de oameni ca pe Hristos pe cer. Totdeauna cu frică și cu dragoste și nevinovăție și credos că să se împărășească Sfintele Tale taine și să se împărășească înțelepciune ca sub stăpânirea Ta totdeauna fiind păziție mărire să înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Nimeni nici legat cu pofte și cu desfătări trupești nu este vrednic să vine să se apropie sau să se plânsă ție împăratea slavei. Căci a slujit este lucru mare și fricoșător chiar pentru puterile cerești, dar totuși pentru iubirea Ta de oameni cea de negrăit și nemăsurată, fără mutare și fără schimbare, Te-ai făcut om și arhiereu al nostru, Te-ai făcut și ca un stăpân al toate ne-ai dat slujba sfântă aceste jertfe de cer și fără de sânge, când mai Tu, Doamne Dumnezeu, nu se stăpânești peste cele cerești și cele pământești. Să nu întorci fața Ta de către noi, nici să ne lapezi dintre slujitorii Tăi, ci binevoiește să-ți fie aduse darurile acestea de către noi, păcătoși și nevrednici rămii Tăi, că Tu ești ce aduci, ce te aduci, ce ce primești și ce te împarți, Hristoase, Dumnezeu nostru. Și ție mărire înălțăm Domnul și celui fără de început al Tău, Părinte și prea Sfântului și Bunului, și de viața făcătorii Tău, Duhul acum și cu prea și în vecii vecilor. Amin. Noi, care pe Herodin, cu taină închipuri și cu taină de viață, trăim pe Iisus, prin care aducem toate grijă ce lumească acum, soare, Thank you.
ascultați și ne iertați pe noi păcătoși și Dumnezeu să ne ierte și să ne binecuvânteze. Arhiepiscopul Sibiului și Mitropolitul Ardealului, să-L pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecii, Domnul. Binecredinciosul popor român de pretutindeni, pe cârmuitorii țării, pe mai mari orașelor și satelor și pe iubitoarea de Hristos armată, să-I pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Frații noștri preoți, eromonahi, erodiacon, diacon, monah și monahii, și pe toți cei întru Hristos, frații ai noștri, să-I pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Adormiți într-o fericire, patriarca Bisericii Ortodoxe Române, Miro, Nicodim, Justinian, Justin și Teoctist, pe mitropoliții Transilvaniei, Miron, Ioan, Vasile, Nicolae, Nicolae, Nicolae și Antonie, și pe toți arhierei dreptslăvitori adormiți întru Domnul, să-I pomenească Domnul Dumnezeu întru împărăția sa. Pe toți eroi, ostași și luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagere și în închisori, pentru apărarea patriei, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român, să-I pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Fericiți și pururea pomeniți ctitori ai Sfântului locașului acestuia, pe alți ctitori, miluitori și făcători de bine, să-I pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Darul și pe cei pentru care s-au adus vii și adormiți pe fiecare după numele Său, pe profesorii, studenții, studentele, toți osurduitorii facultății noastre de teologie și ai Universității Sibiene din preună cu familiile lor, să pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Toți cei adormiți dintre neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice, și pe toți cei dintr-o rudenie și seminție cu noi, să-I pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Și pe voi, pe toți rămăritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în veci.
să plinim rugăciunea noastră Domnului. Pentru Sfântă Catedrală aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă în ea, Domnului să ne rugăm. De pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cere. Pace lumii, de la Domnul să cere. Cealaltă vreme a vieții noastre, în pace și în pocăință, o să vârși, sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace și răspuns bun, la înfricoșătoarea judecata lui Hristos să cere. Preasfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomeni.
înțelepciune, să luăm aminte. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu mărire să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și mărit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte, sfânta jertfă, în pace a o aduce. Dragostea lui Dumnezeu Tatăl și părtășia Sfântului Duh să fie cu voi cu tot. Sus, să avem inimile. Pe tine te lăudat, ți-a-s mulțumit, ți-a neînchinat-o locul stăpânirii tale, că tu ești Dumnezeu negrăit și necuprins cu gândul nevăzut, neajuns, pururea fiind și același fiind. Tu și unul născut Fiul tău și Duhul tău ce sunt. Tu din neființă la ființă ne-ai adus pe noi și căzând noi, iarăși ne-ai ridicat și nu te-ai depărtat, pe toate făcându-le până ce ne-ai săi la cer și ne-ai dăruit împărăția ta ce va să fie. Pentru toate acestea mulțumim ție și unul i-a născut Fiul tău și Duhul tău ce sunt. Pentru toate pe care le știm și pe care nu le știm, pentru binefacerile tale arătate și nearătate ce ni s-au făcut nouă. Mulțumim ție și pentru liturghia aceasta, pe care ai binevoit-o o primi din mâinile noastre, deși stau înaintea ta, mii de arhanghel și zeci de mii de îngeri, heruvimice cu ochi mulți și serafimice cu câte șase aripi care se înalță zburând. Cântare de biruință, cântând de strigând, glas înălțând și grăind.